Dacă e scund, mai e greu să crești, să te faci mare. Dar dacă ai o mașină, fie ea lungă sau scurtă, de obicei e ușor să o faci lungă. Bentley a făcut Bentayga. SUV-ul său, frate de platformă, cu Touareg-ul, Q7, Q8, Lamborghini Urus. O să vedem ce au în comun toate aceste mașini imediat. Însă, nu mai au Mulsanne în gamă. Ce înseamnă că nu mai au Mulsanne? Înseamnă că nu mai au model flagship, model de top, model nava amiral, cum se zicea prin revistele auto de acum 20 de ani. Însă, avem aici un Bentayga care a apărut anul ăsta, în 2023, care este un pic mai lung. Ia uite cât de lung e. Nu sunt eu mic, chiar e mașina mai lungă. Noul Bentley Bentayga Long, mai bine zis Bentley Bentayga Extended Wheelbase Azure First Edition, în premieră națională. V8. Mașini cu Luci Popa începe. Asemenea G63-ului pe care l-ați văzut pe canal acum o săptămână, mașina se află la vânzare la BCCH Auto Switzerland, adică pe calea București, vis-a-vis de aeroportul Otopeni, calea Bucureștilor 289 este adresa. La un preț de 328.000 de euro listat. Însă, dacă te duci și le spui că vii de la Mașini cu Luci Popa, s-ar putea să mai primești un discount. Și un discount la mașină de 300.000 de euro nu e 500 de euro și niște prețuri. Așa că mergeți cu încredere. Și vă mai zic o chestie. Nu vrei Bentayga Long? E ok. Au Bentayga Short. Nu vrei Bentayga? Au și Continental GT. Ești fan limuzine? Ia uite, BMW seria 7. Dar pe lângă seria 7 mai au și seria 5. Bine, ăsta e tot 7, dar un 5 aici, un 5 acolo. Poate îți plac SUV-urile. Ia uite, Toyota Highlander Hybrid, mare și confortabilă. Mercedes-Benz GLC sau Gemini, Kia Sportage și Hyundai Tucson. Cel mai vândut SUV din lume și cea mai vândută mașină din lume, Toyota RAV4. Uite, aici avem o echipare Adventure, aia ceva mai rugged, așa. Și tot hibrid, tot de la Toyota, doar că mai de lux, Lexus NX. Steaua în 3 colțuri nu dezamăgește niciodată. E-Class, C-Class, Coupe 43 AMG sau A-Classul, sedan, foarte mișto. Sau dacă ești fan Porsche, cel mai puternic Cayenne Turbo SE Hybrid. Și pentru că vine vara, apropo e surprinzător de cald pentru luna martie, preferata mea de aici, Porsche 911 Convertible. Bentley Bentayga. De la ce vine numele de Bentayga? Că zici, bă, Bentley cu Bentayga, s-au gândit ceva ca să fie tot cu Bent. Ține de monumentul arheologic Roca Bentayga. De la asta vine. Puteți să o căutați pe Google. E o piatră, dar conține nu știu ce element și din cauza asta este, vezi tu, monument arheologic. Și probabil că Bentayga este un monument al industriei auto. Interesant este că toată caroseria este făcută, unde credeți? La fabrica Volkswagen Zwickau-Mosel, adică acolo unde se făceau trabanturile Bentley și Trabant. Însă, după aceea, caroseria este luată și dusă la Banbury, în Anglia. La Banbury, unde este evopsită. Deci vopseaua se face în Anglia, e făcută caroseria în Germania și după aceea, la fabrica, legendara fabrică din Crewe, Marea Britanie, este asamblată mașina. Și are serie de șasiu, evident, de Marea Britanie. Inițial, mașina trebuia să fie făcută la Bratislava, acolo unde se fac și... Inițial, mașina trebuia să fie făcută la Bratislava, ghișce, unde e făcut Touareg-ul. Însă, Bentley și cu guvernul Marii Britanii au ajuns la un acord și au investit 800 de milioane în fabrica de la... 800 de milioane de lire, deci cam 1 miliard de euro, în fabrica de la Crewe. Au angajat 1000 de oameni în plus, doar ca să facă 3-4 mii de Bentayga pe an. Hai să le luăm pe rând. A4, A5, Q5, A6, A7, Q7, Q8 și Audi A8. Bentley Bentayga, Volkswagen Touareg, Lamborghini Urus și Porsche Cayenne. Toate aceste mașini împart aceeași platformă. MLB Evo, da, adică platformă modulară, cu motor amplasat longitudinal și o evoluție acestei, generația a doua, cum e MQB Evo, Golf 8 cu Golf 7 pe MQB, așa e și platforma asta MLB. E de fapt o matrice de componente.
mai mult decât este o platformă. Practic, ai câteva componente fixe. Deci 60% din dezvoltarea unei mașini e de pe aici până pe aici. 60% din costurile de dezvoltare a unei mașini sunt fix acolo. Ceea ce înseamnă că zona asta i-au făcut o standardizare, ceea ce înseamnă că pedalierul, peretele de foc, poziția punții față și unghiul parbrizului sunt aceleași, indiferent că vorbim de A4, A5, Bentayga, Urus și Porsche Cayenne, Volkswagen Touareg. Și astfel, ei reușesc să scadă costurile de dezvoltare, dar și costul de fabricație cam cu 30%. Interesant. Hai să începem cu cheia. Scrie Bentley pe ea, apeși pe ea, nu se întâmplă nimic pentru că butoanele sunt pe spate. Încuiere, descuiere și aici avem butoane moi. Cheie metalică, se simte grea, se simte mișto. Ei bine, Bentley Bentayga are 3 chei. Da, 2 chei normale și cheia pe care eu am în mână. Valet key. Da, not for boot or glove box. Deci cu cheia asta nu poți descuia portbagajul și nu poți descuia torpedoul. Este cheia de valet. Din acest motiv nu are nici butonul de panică, bine, l-ai pentru America, dar nici butonul de portbagaj. Tu, când îi dai unui valet, da, să-ți parcheze mașina, el nu va putea să-ți deschidă portbagajul, să-ți fure ce ai în el și nici torpedoul. Deci mașina vine cu 3 chei. Asta este una din ele și e cea pe care voiam să vă arăt dintre toate 3, pentru că e cea mai rară, cea mai specială. Nu are buton de deschidere portbagaj. Față de un Bentley Bentayga normal, Extended Wheelbase-ul are ampatamentul, că de asta e Extended Wheelbase, mărit cu 18 cm, ceea ce înseamnă că mașina depășește 5 metri și 300 lungime, are 2500 de componente noi față de un Bentley Bentayga normal. Atât de multe componente au schimbat și mașina este cu doar 98 de kg mai grea decât un Bentley Bentayga V8 obișnuit. Asta depășește cu puțin 2500 de kg și da, V8-ul este singura motorizare disponibilă momentan pe long wheelbase. O să vină și plug-in hybridul pe care l-am testat pe canal, îl aveți pe canal și probabil, dar nu sunt sigur că va veni și Speedul W12. Un lucru prin care diferențiezi un Bentayga Extended față de un Bentayga normal este grila. Grila care are dungile verticale. Știm cu toții că Bentley Bentayga normal nu are dungile verticale. Ei bine, Extended Wheelbase a preluat această grilă de la versiunea Flying Spur, care are aceeași grilă. Și uitați câteva chestii interesante avem aici. Și odată camera frontală, odată camera de night vision și pe stânga și pe dreapta sunt tot felul de senzori și radare pentru sistemele de asistență la rulare. Nu sunt farurile de ceață. Farurile zici că sunt niște cristale. Arată ca niște cristale. Au fost schimbate față de generația pre-facelift, dar asta am zis și la hibridă. 48 de LED-uri în fiecare far. Ceața integrată în bloc și dacă dăm zoom pe semnalizare, observăm că avem un mic B acolo care se aprinde. Bine, el e ascuns tot timpul acolo, dar se aprinde când se activează semnalizarea. Nimeni nu să stea cu ochiul așa în semnalizare să vadă dacă scrie B, dar Bentley s-a gândit la toate și avem B-ul acolo. Evident că avem LED-uri și în oglindă. Avem unul aici și unul aici și mai multe reflectoare, astfel încât nu e nevoie să punem multe LED-uri în oglindă. În spate avem noile stopuri ceva mai subțiri. Înainte erau unele mari pătrățoase, așa, cu B-ul de la Bentley în ele. Însă acestea au fost schimbate cu astea ceva mai subțiri. Însă mai e o schimbare aici în spate. Mi-a luat ceva să îmi dau seama, efectiv nu m-am prins din prima. La pre-facelift, numărul de matriculare nu era aici, era aici, sus, să fie văzut vizibil. Și știți motivul pentru care Bentley a schimbat acest lucru? Nu au schimbat din rațiuni estetice, că putea să lase aici fără nicio problemă. Nu, l-au schimbat doar ca să poată scrie Bentley aici sub emblemă. Pentru că acum toți producătorii, pe lângă siglă, își scriu și numele. Mulți producători fac chestia asta. Însă, Bentley a păstrat și emblema B-ul cu aripi și din alt motiv. Pentru că la pre-facelift nu era butonul de deschidere portbagaj. Evident, poți să deschizi din cheie. Dar la Bentayga apeși pe B-ul de la Bentley ca să deschidă portbagajul. Și cum trebuie tot timpul să ai semnalizări, avarii, stop și ceață, semnalizările se mută jos împreună cu stopurile de frână, cu luminile, cu ceața care e aici și cu marșarierul. În cazul în care se întâmplă vreodată să mergi cu mașina cu portbagajul deschis.
Da, multe mașini fac chestia asta, nu e singura mașină. BMW i3, Q7, Q5 și așa mai departe. Însă e mișto să arătăm acest lucru. Și hai să vă mai arăt un lucru, dacă toți suntem la capitolul ăsta, știu că am trecut la portbagaj destul de repede, dar aia e. Apeși pe butonul ăsta și tot ceea ce face ăsta este să închidă portbagajul. Nu avem săgeată. Da? De obicei avem o săgeată în care spune că portbagajul se închide sau se și închide, se și deschide la acest buton și avem două săgeți. Aici nu avem nicio săgeată și butonul tot ceea ce face este să închidă. Iar dacă apeși pe ăsta, ăsta tot ceea ce face este să deschidă. Bentley Bentayga. Asta este căpăcelul de la ventil. Scrie Alligator EH pe el sau EH Alligator. Hai, filmează și avionul ăla, că știu că vrei. Da. Mă așteptam să scrie Bentley, dar uite că scrie Alligator EH. Ești nebun la cap. Bun. La fel ca Bentley-ul celălalt, suspensie independentă față-spate, amortizoare pneumatice, da, cu funcție de ridicare sau de lăsare. Jantele la versiunea lungă sunt diferite față de cele versiunea scurtă. Discurile de frână, indiferent de care Bentayga alegi, da, tot 400 de mm pe față, tot 380 de mm pe spate. Și da, sunt ventilate și în spate. Însă, există o diferență pe asta, pe Extended Wheelbase, nu poți să pui frâne ceramice, pentru că asta e o mașină în care tu ești condus de către șofer. Nu-ți trebuie frâne ceramice să te duci pe circuit. Te duci cu aia scurtă, că aia e mai mică și mai sportivă. Bentley Bentayga având și recordul pe Pikes Peak pentru SUV-uri. Ok, anvelopele sunt Pirelli P0, uite, B1 aici și nu vine de la B1 TV, înseamnă că sunt anvelope special gândite pentru Bentley. Și ok, n-ai ceramice, dar pe mașina asta, în standard, primești barele stabilizatoare active pe 48 de volți, ca mașina să atenueze ruliul când mergi tare pe viraje, mai primește și direcția pe puntea spate. Și, cu toate că asta este mai lung decât un Bentayga obișnuit, are diametru de bracaj micșorat de la 12,4 la 11,8 metri. O iei pe aia lungă, dar e mai manevrabilă decât aia scurtă. Și apropo, fiind First Edition, avem și emblema First Edition aici. Avem rezervor de 85 de litri. Nimic greșit în clasa asta. Însă ia fiți atenți la bușon. Bușonul pare că e metalic cu șurubele. Eu cred că are șurubele. Nu știu dacă sunt, dar toate sunt din plastic. Nu știu. Are cineva o șurubelniță să încercăm să-l desfacem ăsta? Evident, îl pui aici ca să nu te murdărești, bagi benzină, nu poți să bagi motorină, deși a existat Bentayga diesel și mi-ar plăcea deci mi-aș da orice să pun mâna pe un SQ7 diesel, pe un Panamera diesel sau pe un Bentayga diesel ăla 4.0 V8. Chiar și Touareg Air diesel. Nu, Touareg-ul e hibrid Air, Touareg-ul V8. Mi-ar fi plăcut la nebunie. Ia fiți atenți aici. Mașina are încălzire auxiliară, dar spune clar, switch off auxiliary heating before refueling. Deci nu poți să realimentezi mașina dacă ai încălzirea auxiliară sau Webasto, cum ziceți voi, e doar firma care face aceste sisteme. Pornit, merge cu benzină Super Plus, concentrație de etanol de la 0 la 10% și spune clar, 98% recomandat, dar în caz de urgență mai merge să te duci la Lukoil să bagi și 95 acolo dacă, nu știu, s-au picat criptomonedele pe undeva și nu le mai găsești sau ți-a căzut bursa, știi? O să faci un plin cu 95, că mașina duce. Tare recomandată, numai benzină bună pentru motorul V8 de origine Porsche. O avea cazacioc? Trebuie să aibă. Gurile de evacuare, da, sunt negre și sunt ovale împărțite în două. Nu merge portbagajul din cheie. Și eu prost, Doamne. Că am cheia, știți, am cheia de valet. Tara, portbagajul e mare, 380 de litri, adică cât un Golf. De ce? Pentru că se calculează până aici. El ar avea un volum mai mare, doar că se calculează până la copertina aici, de asta are 380 de litri, nu pare mare. La alte modele de Bentayga, portbagajul e mai mare. Sau pur și simplu scoți această copertină, că se scoate destul de ușor, o lași acasă și vei avea mai mult spațiu pentru portbagaj, doar că o să vadă lumea prin lunetă ce ai tu în portbagaj. Ce mai avem aici? Suspensia pneumatică de coborât sau de ridicat pe puntea spate dacă vrei să pui lucruri în portbagaj, margine de încărcare plană, frumos. Și aici avem, ia să vedem, cârligul de remorcare, pe care scrie frumos, dar pe partea asta, Volkswagen AG, care înseamnă
Volkswagen, societate pe acțiuni. Are asta. O să mai avem mai multe sigle. Are altor producători pe aici, să vedem. Mamă, ce încet. La BMW X5 o scoate mult mai repede. Luați-vă X5, nu vă luați Bentley. Da? Bun, avem aici o trusă de scule pe care scrie Bentley. De fapt, este un redresor, nu e trusă de scule. E redresorul pentru baterie dacă vrei să lași mașina mult în garaj și să nu-ți moară bateria. Îmi place că scrie Bentley frumos. Ia, priză de 12 volți, plasă aici pentru diverse obiecte. Mocheta, interesant, este una rezistentă. Nu e una foarte, foarte moale. E una din aia rezistentă. E un material destul de interesant. Uite, aici e un pic mai moale, aici e un pic mai rugoasă și mai rezistentă. Deschidem frumos podeaua și observăm aici mai multe lucruri, printre care calculatorul pentru sistemul de infotainment și scrie MIB, pentru că nu vine de la Men in Black, dar așa se numește ăsta, MIB 3, a treia generație MIB, care se pune și pe Audi-uri și pe Volkswagen-uri și se pune alt soft pe el. Calculatorul, subwooferul de la sistemul de sonorizare Naim, apropo, pe MIB scrie Audi și pe zăpada asta artificială neagră scrie tot Audi aici. Nu cred că poți să pui roată de rezervă, deși dacă dai totul jos, cred că ai putea să înfigi o roată de rezervă dacă te chinui. Într-adevăr, aici pe podeaua falsă scrie Bentley. Deci avem siglă de Volkswagen, avem siglă de Audi, sunt curios dacă vedem și siglă de Lamborghini sau Porsche pe mașină. Și cam asta e portbagajul. Da, nimic special, dar interesant. Interesant. Și apropo, bancheta nu se rabatează. Deci nu poți să mărești portbagajul. Nu se rabatează. Cât ai, atâta folosești. Aici avem frumos și triunghiul și, evident, dacă vrem să o închidem, are și sistem de protecție. Și se deschide de tot. Doar că trebuie să te împingă ceva până se oprește. Dar, evident, toate mașinile au sistem de protecție din acesta. Avem geamuri duble și în față și în spate. Uitați-vă cât geamul e în spate, că e ușa ceva mai lungă. Interesant este că geamurile nu se deschid din cheie, dar se închid din keyless. Sunt curios dacă și trapa. Da, și trapa. Deci le poți încuia, dacă vrei. Iar dacă dai drumul, se oprește. Dacă pui iar, se închide. Ceea ce înseamnă că poți să setezi cât vrei tu să rămână trapa deschisă. Dacă vrei să rămână puțin acolo, să lase un pic de aer pentru câinele pe care îl lași acolo, bișonul ăla maltez pe care era 3000 de euro. Dacă vrei să-l lași în mașină, să aibă și el niște aer. Fiind un produs Volkswagen, ar trebui să se închidă geamurile, să aibă geamuri cu protecție. Și într-adevăr, avem geamuri cu protecție. Însă, acum hai să vă arăt ceva. Uitați-vă la chestia asta. Ușa de Bentayga are servoasistare. Eu apăs un pic, deci aplic un pic de presiune și în momentul în care simte presiunea, nu mai trebuie să mai fac niciun efort. Ea se închide singură și evident avem și soft close. Mare atenție, și asta o spun în mai multe vloguri, dar dacă aveți copii mici, să nu cumva să-și prindă, cheia cu telecomandă nu a fost recunoscută. Vezi, și-ți prinde mâna, haina, ce-o mai fi. Atenție să nu prindă copiii degețelele. Eu am pățit-o, da, degetul ăsta, da, e altfel acum pentru că mi-a fost prins într-o ușă de Mercedes. Nu foarte mult, dar a fost. Hai să vedem la spate. Vrei să deschizi ușa? Motorașul este și în cealaltă direcție. Eu acum nu fac niciun efort. Da, să deschid ușa. Hop, ia, e la maxim? Ba nu e la maxim. Acum este la maxim. Și la fel, dacă vrei să o închizi, întâi apeși. Și ea se închide singură. Pentru că are un motor electric acolo și este servo asistat. Și, hai să mai arăt o chestie mișto. Da? Deci, odată tragi și o deschizi și dacă vrei să o închizi, da? Apeși pe închidere și se închide. Foarte tare. Și acum hai să vedem dacă avem protecție și în spate. Ați auzit sunetul de Audi? Ați auzit? Protecție și în spate. Ura! Ura! Și acum hai să vedem cum se închid ușile la Bentayga, că doar... Na, ești și tu mare prințesă într-un Bentley, dar nu o să te întinzi, hop, după mâner, nu. Vii aici frumos, apeși pe buton și ușa s-a închis. Hai să lămurim care e treaba cu Azure. De ce scrie Azure aici? Azure a fost o decapotabilă pe la
începutul anilor 2000, era decapotabilă bazată pe arnaj și era practic modelul flagship. Acum Azure e gândită ca o echipare mai luxoasă, deși mașina asta are carbon în interior, dar așa e gândită, ca o echipare ceva mai luxoasă. Speed este de viteză, Azure mai de lux așa. Apropo, pentru cine era curios, vedeți că bipăie această lumină. Bipăie doar când e încuiată mașina. Așa denotă că mașina este încuiată. De aici, de la montant, toată bucata asta, toată aripa în jurul farurilor, e o singură bucată de aluminiu. Deci dacă o lovești, cam nasol. Dar, ia uite, capota, care și ea tot din aluminiu, că e ușoară, și cu protecție. Culmea, are un singur amortizor. Unde e, mă, al doilea amortizor? N-are, mă. Ce chestie. Acum am văzut și eu că are un singur amortizor. Da, avem și antifonare și capota este similară cu cea de pe Porsche 911. Cu toate că Porsche 911 are motorul în spate, dar se vede, e destul de îngustă așa. Interesant, cu cheddar, cu tot frumos și sub capotă el motor. Deocamdată, după cum am spus, singurul motor pe care îl găsești pe Bentayga Extended Wheelbase este V8-ul de 4 litri de origine Porsche. E același motor care se pune pe Urus, pe RS6, pe RS7, pe Cayenne, pe Panamera, pe Continental GT, pe Flying Spur, pe Urus. Am zis Urus? Probabil că am zis. Da, e același V8 de 4 litri. Un V8 la 90 de grade cu două turbine twin scroll care fac așa, adică în sens opus, se învârt în sens opus, care nu au o presiune foarte mare, injecție directă cu injectoare fix în camera de ardere, avem distribuție variabilă și, fiți atenți aici, dezactivare de cilindri. Deci, practic, poți să ai un 2 litri 4 în linie. În linie e mult spus, pentru că se dezactivează cilindrii 2, 3, 5 și 7 la mașina asta. Deci nu ai chiar un 4 în linie. Procesul de dezactivare e destul de simplu și, practic, se dezactivează sub apele de admisie și evacuare. Câștigi cam 30% la consum și merge între 950 și vreo 3500 de rotații pe minut și doar dacă motorul nu are nevoie de mai mult de 250 Nm cuplu, pentru că altfel intră ceilalți cilindri. Interesant este că mașina dezvoltă 340 de cai putere undeva pe la 3000 de ture, ceea ce înseamnă că la 3000 de rotații pe minut mașina asta dezvoltă exact câtă putere dezvoltă motorul termic de pe Bentayga Hybrid. Destul de forțos, foarte, foarte forțos. Din păcate motorul are și silencere și filtru de particule și nu cred că se mai aude cum... Bine, e și Bentayga, n-ar trebui să se audă toată ziua, știi? Trebuie să ai și un pic de silențiozitate în mașină. Deci, în total avem aceeași putere ca pe modelul normal. 550 de cai putere, la 6000 de rotații pe minut, de la 1960 până la 4500, 770 Nm, deci suficient. Interesant, același cifre pe care le regăsești pe Panamera Turbo sau pe Cayenne Turbo. Suta se face în 4,6 secunde, ceea ce nu e rău pentru o mașină de peste 2,5 tone și viteza maximă 290 de km pe oră. Cutia pe care o folosește mașina este ZF-ul of HP, care e folosit cam pe toate modelele care au motorul ăsta, mai puțin Panamera, Continental GT și cu Flying Spur. De ce? Pentru că ele sunt construite pe altă platformă și folosesc cutia cu dublu ambreiaj și 8 rapoarte PDK de la Porsche. Deci Bentley are și cutie de Porsche pe două modele. Interesant este că Porsche are mai puține modele, doar Panamera cu cutia aia, decât are Bentley, deși e cutie de Porsche. Asta pentru că cutiile cu 8 trepte de pe 911 sunt altele, dar nu sunt aceleași. Și dacă vrei să mergi tare pe autostradă, nu vei avea nicio problemă, pentru că avem o cutie foarte lungă. Adică, la 150 la oră, mașina dezvoltă sub 2000 de ture, sub 2000 de rotații pe minut. Interesant. Arși? Vreau să ridic capacul de la ulei să vi-l arăt. Ele tot plastic, dar frige. Vreau să vi-l arăt, să vedem ce frumos e. Pare că e de metal. Bentley încă se mai folosește de istoria sa în curse, da? Țineți minte, Bentley Blowers au câștigat Le Mans prin anii 20, frumos. The Bentley Boys, Blower Bentleys și toate cele. Și acum Bentley e tare. Apropo, un detaliu interesant, Bentley recomandă Mobil One, același ulei pe care îl recomandă Porsche, pentru că motorul este de Porsche și recordul de la Pikes Peak a fost făcut de Bentley împreună cu Mobil One. Uite, scrie Azure și pe praguri,
ca să ții minte că ai modelul Azure. Ia uite scaunele, o să vorbim imediat despre ele, dar ia fiți atenți aici. 22 de direcții de reglaj, încălzite, ventilate, cu memorie și masaj. Ce mai vrei mai mult de atât? Ce mai vrei, române, cum zicea un mare clasic în viață? Hai să vorbim un pic despre pedalier. Da, avem o pedală de accelerație destul de îngustă și interesant este că pentru o mașină care are tehnologie germană în ea nu e la podea, și pedala de frână cu beul mare Bentley, fiind o pedală de automată, e foarte lată. Surprinzător de lată pentru că e de subțirea aia de accelerație. În standard avem un sistem de sonorizare cu 12 boxe și 790 de W. Însă, sistemul pe care îl avem aici, pe care a trebuit să le ia toată lumea, Name for Bentley, 20 de difuzoare, 1780 de W și unul dintre cele mai bune sisteme de sonorizare pe care eu le-am ascultat vreodată. Acolo sus cu sistemul bespoke de la Rolls-Royce și cu Mark Levinson de la Lexus, dar și cu Bowers & Wilkins de la Volvo. Cred că nu mai are rost să zicem că materialele sunt de top, nu? Adică piele, cusături, piele, carbon, metal, nu prea găsești plastic. Însă regăsești plastic doar pe butoane, adică pe aici, pe butoanele astea. Toate butoanele, da, au click de Audi, inclusiv pe volan. Pe volan sunt chiar butoane de Audi. Aici, cine a auzit Audi la viața lui, știe că ăsta e sunet de Audi, inclusiv la padele, sunt padele de Audi. Deci, în principiu, tot ce înseamnă buton pe care îl atingi este de origine Audi. Mă refer ca feeling. Deci nu e neapărat un lucru rău, pentru că Audi face unele de cele mai bune butoane de pe piață. Deci, asta e un lucru bun. În rest, materialele de top. Hai să vă mai arăt un lucru. V-am arătat la scaune. Vedeți cusăturile astea? Ei, cusăturile astea sunt mai subțiri și de 2 ori mai mici decât cusăturile astea. Da. Și din câte am înțeles, cusăturile astea le găsești doar pe extended. Astea micuțe așa. Posibil să greșesc, dar așa am înțeles. Volanul electric în 2 culori, cu cusături, frumos. Destul de grosuț așa, știi, dar da, te obișnuiești. Îmi place că e rotund, nu e teșit pe nicăieri. Și padelele, da, sunt acoperite de un strat, sunt metalic, ceea ce e foarte ok, se simt foarte bine reci la mână. Deci chiar dacă se simt ca alea de Audi, materialul din care sunt făcute ceva mai diferite. În rest, manetele de aici, Audi și Audi. Fiți atenți aici. Trapa, și chiar și cu scaunul dat în spate, dacă mi-aș pune eu scaunul în poziția mea, vezi, este în spatele capului față. De ce? Pentru că la Bentayga Extended au păstrat aceeași trapă, același plafon panoramic, doar că l-au mutat mai în spate, ca să aibă prioritate pasagerii din spate. Evident, da, că plafonul panoramic se deschide, dar lumina este la pasageri, nu e la șofer. Șoferul e doar un simplu angajat. Interesant este că avem memoriile la scaun jos, butonul de portbagaj tot jos, posibil să nu le găsești, încuiere, descuiere, child lock stânga, child lock dreapta, deci dacă ai copilul pe o parte, poți să blochezi doar o singură ușă. Lumina ambientală la extended e pusă aici. Vedeți? În aceste romburi, foarte interesant, ai tăieturi speciale în piele, special ca să aibă loc lumina ambientală. Destul de interesant. Acum, aici avem un panou de lumini, dar nu numai. Da, e panoul ăsta de aici. Hai să arătăm ce îl face fiecare. Deci, avem un buton aici prin care verifici dacă merg, să mai apăsăm încă o dată, dacă merg asistenții de unghi morți și de protecție atunci când ieși din mașină. Cei drept, ei merg, doar că atunci când verifici, doar câteva secunde stau activați. Apoi, urmează butonul ăsta de Night Vision și dacă dai view așa, nu-ți apare pe tot ecranul. Interesant. Deci ai butonul de Night Vision și sus mai avem aici butonașul pentru Head Up Display. Ia să vedem. Head Up Display se vede aici foarte frumos. Da? Și la Night Vision, dacă este să ne uităm așa, îmi place că în funcție de cât a stat soarele pornit, îți arată care componente sunt mai calde în BMW-urile și Volvo-urile din față. Ce tare! Gurile de ventilație sunt făcute să imite logo-ul Bentley. Aici avem centrul cu B,
sau ar trebui să fie de aici ceasul, și aici avem două guri de ventilație în forma literei B, care sunt de fapt și aripile B-ului, și de aici deschis și închis gurile de ventilație. Foarte tare. Toate butoanele pentru sistemul de infotainment, climatizarea care este pe butoane și, uite, apeși pe scaune ventilate, poți să selectezi scaunul ventilat, apeși pe scaunul încălzit, poți să selectezi scaunul încălzit. Și înseamnă că trebuie să faci două apăsări de buton ca să activezi scaunele, sau poți să le lași pe auto, rămân pe auto și mașina are un senzor de temperatură și umiditate pentru fund, iar atunci când simte că ai fundul umed sau cald, se activează ventilația, sau dacă ai fundul rece, se activează scaunele încălzite. Sau, evident, dacă temperatura exterioară este răcoroasă. Dacă nu bate soarele în carbonul ăla frumos lăcuit, vezi și emblema First Edition de pe bord. Bun, mai avem wireless charging, schimbătorul de viteze, dacă vrei să schimbi viteza, apeși pe B. Da, senzorii de parcare, frâna de parcare electronică, auto hold, avarii, ciudat unde sunt avariile, SP off. De ce e butonul de SP off un buton atât de mare? Habar n-am. Modurile de rulare, sport, Bentley. Bentley e un mod între sport și confort, așa, modul Bentley, touring, confort și custom, să ți-l pui tu cum vrei. Butonul de start, start, stop, hill descent control, aici mai ai un spațiu de depozitare și o cotieră cu priză de 12V și două USB-C-uri. Nu mai avem USB-uri, avem USB-C-uri. Cam astea sunt butoanele și acum hai să trecem sus. Avem mâner pentru șofer, avem parasolar cu lumină și dacă deschizi parasolarul, lumina rămâne, doar dacă îl închizi tu de aici. Parasolarul se extinde și pentru șofer ai încă un parasolar ca să fii 100% protejat. Problema este că dacă îl închizi pe acesta, uite, poți să faci asta, dar nu înțeleg de ce ai face chestia asta, că n-ai putea să-l pui direct pe ăsta. Interesant. Țineți minte ordinea de închidere a parasolarului la Bentley. Comenzile pentru trapă, SOS, lumini, nimic deosebit, însă ia să vă arăt o chestie exact ca la modelele EMQB. Aici avem lumină cu senzor de proximitate, nu trebuie să o atingi. Foarte tare. Și o oglindă fără ramă, frumos. Ia să pornim un pic mașina. Și a pornit motorul. Și hai să arătăm tabloul de bord acum. Deci, simplu ca bună ziua, e tablou de Audi. Să nu fiți dezamăgiți, dar fontul este de Audi, memorie termen lung, memorie termen scurt, exact ca la Audi, dată și ora. Da. Telefon, navigație, cu view frumos aici, da. Cu night vision îl mai arătăm o dată. Este tablou de Audi, doar că la Audi vitezometru dispare atunci când ai pe view. Aici nu aude. E virtual cockpit de la Audi și fiți atenți aici la vitezometru, la turometru, pardon. Îmi place că îți arată temperatura în timp real cu grade cu tot. Dacă vrei să accelerezi un pic, uitați-vă la turometru acum, da? Cum se aprind acele linii din jurul turometrului. Foarte drăguț. Și motorul abia se aude, asta pentru că mașina e super mega silențioasă. Sistemul de infotainment MIB3, care poartă denumirea de MMI pe Audi și altceva pe Volkswagen, da, a fost implementat și aici pe Bentley. A fost pus un skin. Sunetul e de Audi, meniul e organizat ca la Audi, navigația, asta e 100% Audi, avem Apple CarPlay, avem Android Auto, dar îmi place că avem aici un Bentley Bentayga frumos desenat. Ha, ce tare! Stare vehicul, scaune, toate aceste setări le găsim și pe Audi. Lumină și vizibilitate, iluminare atmosferă, adică iluminare ambientală, poți să selectezi lumina ambientală, dar acum bate soarele și nu o să putem să arătăm foarte tare, și lumina ambientală la zonele picioarelor. Deci cine a umblat pe ultimul sistem de infotainment de la Audi poate să umble și pe acesta de la Bentley fără nicio problemă. Harry Potter a vrut să vă spun că atunci când schimbi lumina ambientală, se schimbă și fundalul de la sistemul de infotainment, da? Hai să revenim, dăm și pe meniul de climatizare, dacă într-adevăr vrei să vezi și meniul de climatizare, și avem un Bentayga configurat destul de diferit, adică cu niște culori mai deschise și lemn în loc de carbon. Asta dacă vrei acest lucru. Apoi mergem la sunet, da? Unde poți să selectezi sistemul de sonorizare Naim, inclusiv focalizarea, dacă chiar îți dorești acest lucru. Dacă te duci la
setări. Mă rog, generalități multimedia nu contează, dar ce interesant, deci ăsta e sistemul de Audi. Pe sistemul de Audi nu s-a pus feedback ecran tactil. Haptic încerc să spun. E doar acustic prin touch și volum sonor. Adică sistemul e același, doar că nu au pus și motorașul ăla haptic, cum au pus la Audi. Ăla a rămas pentru Audi. Da. În rest, sistemul este același. Oricine a avut Audi, cred că și fontul e același. Oricine a avut Audi sau are Audi știe acest sistem. Audi de generație nouă, evident. Nu mă refer la Audi A6C6. Și da, acesta este fix același sistem de infotainment care este și pe Lamborghini Urus. Și dacă vreți să vedeți review-ul meu la Lamborghini Urus Performante, singurul review la Lamborghini Urus Performante de pe YouTube-ul românesc, atât de anul trecut cât și de anul ăsta, îl găsiți pe canal. Băi, ușa deschisă. Nicio problemă. Și, hopa, avem scaunele Airline Seats, care costă 10.000 de euro în plus. Ceea ce înseamnă că ne putem întinde. Coboară spătarul, pernuțele se ridică, scaunul pasagerului din față se pliază până la 40 de grade față de poziția cea mai dreaptă, cred, sau poziția cea mai lăsată, cred, oricum 40 de grade ceva pe acolo. Ai suport pentru picioare frumos, da, dar eu sunt atât de scund încât nici nu ajung. Ajung dacă mă las un pic, dar ia uite că nu ajung. Și așa stai foarte confortabil. Ai pernuțele și scaunele astea chiar își merită banii. Avem și masaj, avem și memorie care e acolo. Și fiecare scaun are 177 de mici pernuțe, mici airbag-uri care se umflă și se desumflă astfel încât tu la drum lung să nu amorțești. Avem wireless charging aici, USB-uri, că mi-am pus și eu telefonul, l-am încărcat frumos, climatizare, spațiu de depozitare, o cotieră cu încă două prize, puteam să-mi bag aici, dar eu ca prostul mi-am băgat telefonul acolo în față, da, și evident avem aici un spațiu de depozitare, însă spațiul de depozitare nu este la buton, da, e la curelușă. Și fapt nu e spațiu de depozitare, e ski hatch pentru schiuri. Și după aceea, ca să-l pui la loc, îl pui frumos la loc. Păi stai mă puțin, că eu vreau acum să-mi ridic astea, cum le zice, perdeluțele, cum le ridic? Păi da, trebuie să mă întind până la tableta aia. Ce ai făcut, bobiță? Ia uite, iau tableta frumos. Da? Și acum climatizarea. Hai să o dăm pe off ca să nu ne deranjeze. Apoi ne întoarcem aici, mergem la Airline Seats. Da? Ajustare, climatizare, VIP, adică eu pot să merg aici și să-mi trec scaunul cum vreau eu. Dacă nu vreau să am scaunul în poziția cea mai relaxată, uite, business, relaxed, da. VIP e custom, business e drept și relaxed e cum sunt eu acum, știi? Deja sunt așa. Masaj și Harry Potter mă roagă să vă spun că trebuie să ții apăsat pe buton ca să meargă. Nu trebuie să-l apeși doar o singură dată. Hai să mergem la masaj, postură, masaj. Deci avem postura, exact ce spuneam mai devreme, tocmai ca să nu obosești, și masaj. Ia să vedem. Avem wave, intensitate maximă, normal, că așa suntem, și type. Wave, pulse, stretch, lumbar, shoulder. Ia. No, wave e cel mai bun pentru mine. Mi se pare că e cel mai ok. Mergem înapoi pe home. Mergem la perdeluțe, că eu asta voiam, da? Ia. Close all. Și în stânga, și în dreapta, și în sus. Dar nu avem perdeluță. Uite, și îți arată pe ecran cât de mult e deschisă și închisă. Da. Foarte tare. Și evident acum se întunecă totul. Și dacă vrei, le poți deschide individual sau open all. Simplu ca bună ziua. Ia, tableta asta mai scrie Samsung pe ea. Sau mai scrie Chichiceaca, cum scrie la alte mașini, la Audi. Făcută în Polonia. Merge pe 5 GHz, frumos.
Ok. Hai să ne întoarcem. Da, lumină. Cum vrei lumina ambientală? Roșu cu verde. Hai să o lăsăm așa să nu ne complicăm prea tare. Aici vezi temperatura exterioară, ora și data, distanța și viteza. Da? Și aici mergi la settings. Display. Tare. Și pentru că nu mai mi este frig, vreau să mergem și la încălzire și ventilație. Da, eu vreau acum ventilația oprită. Și dacă îi dai pe Smart, uite, dacă vrei Smart trebuie să spui centura. E chestia aia cu auto, cu senzorul de umiditate și de căldură. Astfel încât să dea scaun încălzit și scaun ventilat pe auto. Deci cam așa în spate. Ia să vedem ce mai avem aici. Punem tableta unde trebuie, ea e magnetică și intră singură. Mai avem aici măsuța, frumos, și suport pentru tabletă. Măsuță cu suport de carbon. Și cam așa e în spate. Da, luminile din spate nu mai sunt cu senzor de proximitate, sunt cu touch. Avem mâner, dar fiind o limuzină de lux, chiar pare o limuzină, fiind un SUV de lux, nu avem cârlig de haine aici să deranjeze, avem cârligul de haine aici ca să nu te deranjeze. Uite cât loc avem pentru genunchi. Oare în asta o avea loc? Masterchef-ul sau o zice că mă cam ține puțin. Scaunele sunt confortabile, dar sunt germanice, nu sunt fotolii în care te înfunzi, sunt scaune germanice, adică confortabile. Ce bun e masajul ăsta. Sunt confortabile, dar sunt dure, le simți dure și așa de calitate. Și acum dacă vrei să... sunt curios dacă... Da, ușa doar se închide, nu se și deschide. Dacă vrei să o deschizi cu mâna. Iar acum, da, ori din tabletă, ori de aici, eu vreau să ies. Dar nu vreau să mă vadă lumea că stau ca șeful în pat. Vreau să mă vadă lumea că stau și eu drept, frumos, da? Reglez poziția scaunului. Închid căpăcelul. Ies puțin. Apropo, eu dacă vreau pot să deschid geamul pasagerului din partea aia, că de exemplu vine James sau Nigel să vorbească cu mine și eu trebuie să vorbesc de acolo. Și ce fac? Mă întind? Nu mă întind, că am ușa aici. Deschid ușa frumos ca am motoraș, ies, mă urc la volan și conduc mașina. Cât cioruțule. Hai să vedem dacă se închide ușa și mă prinde, să vedem ce se întâmplă. Se oprește. Se oprește. Ia, dacă dau drumul. Da, a rămas. Buzunarele sunt mari și capitonate. Mai avem un buzunar aici pentru copilași și aici avem un torpedou capitonat foarte frumos, refrigerat cu totul. Dar torpedoul nu este refrigerat, nu e nicio problemă că avem tot restul mașinii refrigerat. Acum, hai să punem centura de siguranță și să mergem să conducem El Bentley. Hai vedem cum se conduce. Nici nu s-a simțit. Ia să mai reglez un pic scaunul. Mai reglez un pic și volanul. Am mai condus Bentayga Hybrid. Uite direcția integrală. Vai cât de bine virează. Da, față de hybridul ăla pe care l-am avut eu, care n-avea. Asta se simte diferența. Se simte. Uite, motorul mai mult de 1200-1300 pe modul confort nu vrea. Apa e la 90 de grade. Uleiul s-a încălzit și el. Ia, uite așa, ușor. Era să mă duc unde n-am treabă. Era să greșesc drumul ea. Ia, dăm. Pam. Motorează un pic până la 2000 acolo când vrei să te înfigi un pic în ea. În rest, silențio stampa. Se simte a Bentley, vorba aia, că am mai condus câteva la viața mea. Să vedem. Uite și virează. Uite cum virează cu direcția integrală. Asta e principala diferență față de hybridul ăla pe care l-am testat eu mai de mult. Manevrabilitatea, ia să vedem. Avem și o șicană frumos aici. Direcția e ușoară. Volanul e un pic cam gros. E o mașină făcută să fie condusă liniștit, lejereanu, așa ea. Păcat că bate soarele, care trebuie să facem traseul ăsta invers. Ia uite.
cumva mașina își arată rădăcinile sportive Bentley așa. Adică simți drumul, simți mașina, nu e chiar ca Rolls-Royce Cullinan, știi? Nu e nici ca Lamborghini Urus. Seamănă foarte, foarte mult cu Audi Q7 și Q8 la suspensie, dar e mai confortabilă. Dacă trecem pe modul Bentley, e undeva la mijloc. Da. Ia să vedem. Un răspuns ceva mai bun. Trece de 2000 de ture, să zicem 2200. E ceva. Dar te surprinde ușurința cu care se conduce. Vizibilitatea e bună, oglinzile sunt mari, poziția la volan o găsești ușor și toate comenzile sunt la îndemână. Se vede că eu nu trebuie să urlu, să ridic vocea, să fac nimic, da? Ia. Și imediat accelerează, doar că mașina nu-ți spune că vezi că ai viteză, știi? Pur și simplu trage ca nebuna, că are motorul ăsta V8 tank așa. Îl auzi, când îi dai un pic îl auzi. Da, ia. Pe modul Bentley, aceeași șicană. O negociază, o simți mare, dar atunci când vrei să iei viraje foarte strâmte, le negociezi bine. Și acum, așa o trecem pe sport și imediat s-a întărit. Deci o simți imediat. Pe sport chiar vrea să-i dai. Ia, să-i dai, hop. Altceva. Adevăr, mașina e forțoasă, ai motorul, ai cuplu, cutia schimbă bine, dar nimic nu te bruschează, tot linie. Când îi dai, ai un pic de turbolag, că un pic de lag în cutie, chiar și pe sport, mașina zice, vezi că urmează să-i dai, vezi că te pregătesc. Da? Uite, direcția s-a întărit foarte mult, nu mai e chiar așa de lejeră la viteze, la manevre bruște. Cumva au avut dreptate când au pus ei modul B de la Bentley aici. Cam ăla îi se potrivește cel mai mult. Sport e așa pentru să-i dai așa o dată să impresionezi gagicuțele prin București. Să vezi că poate. În rest, Bentley le face pe toate. E un mod intermediar. E un mod custom așa. Ia să vedem. Da. Răspunde mult mai bine. Și dacă toți suntem pe sport, da. Eu zic să trecem și în manual, ia să vedem. S2, M2. Să vedem să schimbăm noi. Și duci motorul în 3000 de ture. N-aș vrea să-l dau mai mult, că mașina n-are mulți kilometri și poate n-are rodajul făcut. Și nu vreau să exagerez, dar ia. Bam, schimbă. Schimbă rapid, nu fulgerător. Deci e clar, asta este o mașină pentru sportivii relaxați. Performanțe are, confort are, duce, dar e interesantă. Da, pe modul Bentley se simte cel mai bine, nu se simte pe sport, cine știe ce. Ia să vedem. Deci a doua, treia, patra, se duce, n-are treabă. Cum stă pe frânare? Ei, așa am simțit și la hibrid. Doar că hibridul avea și componenta aia de regenerare. Pedala de frână e tare, îți dă un feedback bun, însă sentimentul este că mașina nu se oprește imediat. Ea se oprește, viteza este, la câta discurile are, viteza e efectiv, e scrubbed, cum zic englezii, e luat așa, știți, iei din viteză și o arunci în spate. Însă, fiind masa foarte mare și inerția fiind foarte mare, nu simți că apeși pe frână și gata, te-ai oprit, știi? E un pic mai elegantă frânarea. Să trecem pe sport, hai să trecem iar pe confort. Ăla e modul cel mai potrivit, știi? Apeși, uite, îi dai un pic, apeși pe frână și dacă vrei să frâneze la modul serios, trebuie să te figi în pedala de frână, că altfel tu frânezi lin. Ia, și tu frânezi lin așa. Și evident ai și auto hold pe care l-am activat eu. Ce îmi place e tot interiorul care te
învăluie așa. Totul e unde trebuie. Volanul, padelele puteau fi mai apropiate. Sistemul de infotainment e unde vrei, comenzile sunt unde vrei, totul e unde vrei la mașina asta. Inclusiv semnalul pentru blind spot. Dacă îl puneau în oglindă, probabil era prea depărtat, așa îl vezi mult mai ușor. Știi? Chiar e decent. Și acum ce vreau să facem este să arătăm, ne întoarcem. Vreau să facem două chestii. Unu, să arătăm sistemul de camere pe care nu l-am arătat. Deci cameră cu spatele din lateral față, din față wide și din față mai puțin wide. Și hai să dăm cu spatele. Hop. Și să întoarcem și să ne folosim de... Și aici e varianta cu cârlic de remorcare. Activăm și senzorii de fapt, nu, asta e parcare automat. Senzorii de parcare sunt activați. Acum vreau să cobor tu și să arătăm direcția spate. În timp ce eu manevrez mașina, să arătăm cum se mișcă direcția. Ui, am uitat să vorbesc. Deci eu acum fac manevre stânga-dreapta, stânga-dreapta și el filmează. Și mi-arată pe bord că am pe cineva în spate. Gata. Hei, și acum ce să facem? Hai să facem o parcare. Parcare automată cu dita mai tancu. Poink. Ia să vedem. Opa, a găsit un loc. Continuați deplasarea pentru a începe procesul de parcare. Păi, ok, îmi zice să continui deplasarea. Cuplați în marșarier și luați mâinile de pe volan. Cum era să scrie să luați mâinile după volan. Știți cum scriu pe Facebook. Conduceți încet. E mișto când ai o mașină de 5 metri 300 care parchează singură, știi? Dar e sistem din ăla care parchează în funcție de mașinile pe care le vede în jur, nu după marcajele rutiere. Mențineți frâna apăsată și cuplați o treaptă de mers înainte. Deci nu treapta de mers înainte, o treaptă, care vrei tu, de la 1 până la 8. Înainte ușor. Se vede și sigla BCCH Auto Switzerland. Grafica destul de bună, rezoluția destul de bună. Și nici nu l-am văzut pe băiatul cu Iveco. Ia să vedem. Cât de mult. Preluați direcția, sistem de parcare încheiat. Gata, am preluat direcția, mașina a parcat singură. Loc de ieșit în dreapta avem, cred că avem. Și asta a fost mașinuța. Cam asta este Bentley Bentayga, era să zic plug-in hybrid. V8 Extended Wheelbase First Edition Azure. Adică practic tot ce vrei pe ea. Tot ce vrei pe ea. Mișto. Mi-a plăcut. Ia uite-l. B-ul de la Bentley. Și cu asta încheiem frumosul episod cu Bentley Bentayga Extended Wheelbase First Edition, premieră în România. Ne auzim în comentarii, spuneți-mi ce părere aveți despre Touareg-ul bogaților. Să fie ăsta titlul? Cred că s-ar putea să fie ăsta titlul. Să mai bag și eu un pic de clickbait, să facem un pic de vizualizări. Noi ne auzim în comentarii. Un like, un share, un subscribe dacă v-a plăcut mașinuța, dacă v-a plăcut clipul. Uite bă că în martie e destul de cald. Da? Eu am fost Luci Popa. Mașini cu Luci Popa se încheie și nu uitați că acest Bentley Bentayga G63-ul și multe alte mașini, toate le găsiți la BCCH Auto Switzerland, pe calea Bucureștilor, în Otopeni, vis-a-vis de aeroportul Otopeni, că de asta toate avioanele au trecut pe lângă noi astăzi. Am mai zis că Luci Popa se încheie, dar mai zic o dată. Harry Potter la cameră, Caras Creative Studios pe Instagram, mașini cu Luci Popa se încheie.